Bine vă regăsesc, dragii mei, aici, acum, în simplitatea momentului prezent. După o lungă perioadă de absență, după o lungă perioadă de integrare a tuturor transformărilor, metamorfozelor ce au avut loc în viața mea în ultimii 2 ani, iată-mă din nou aici, acum, cu un mesaj fresh, lejer, dar la fel de profund, pentru toți cei care au pășit deja pe calea regăsirii de sine și, bineînțeles, și pentru cei care pășesc acum pe această cale magică a transformării, a trezirii în conștiință, pentru toți cei care doresc să mențină cât mai mult în interiorul lor această frecvență vibrațională eu sunt. Frecvența prezenței conștiente. Pentru că titlul de astăzi este Să rămânem în Dumnezeu în 2026. A rămâne în Dumnezeu înseamnă a rămâne în prezența conștientă. Pentru că prezența conștientă este prezența lui Dumnezeu înăuntrul nostru. Prin urmare, nu este suficient să ne trezim, ci pasul următor este acela de a rămâne cu conștiința trează. Ce înseamnă? Înseamnă să nu ne mai întoarcem înapoi în somnul ignoranței, să rămânem ceea ce suntem în esență, să rămânem sinele suprem, always conștient de el însuși. Asta înseamnă să pășești și să rămâi în poziția de observator, astfel încât să rămâi în Dumnezeu. A rămâne în Dumnezeu, a rămâne una cu conștiința lui Dumnezeu, a rămâne una cu pacea aceea de pe fundal în care totul se întâmplă. În acești 2 ani de retragere am învățat foarte mult de la fiecare moment, de la fiecare experiență mai dureroasă, ceea ce m-a salvat din momentele cele mai grele, din nopțile cele mai obscure ale sufletului, a fost momentul prezent, a fost ancorarea, să rămân ancorată, înrădăcinată în momentul prezent. Pentru că nu mai este timp de pierdut, noul pământ este deja în fază de construire, fundația am depus-o deja, construim noul pământ, fiecare în interiorul nostru, prin prezența eu sunt. A rămâne în Dumnezeu curăță pur și simplu tot ceea ce nu este în uniune. A rămâne în Dumnezeu implică uniunea, nu separarea de Dumnezeu. A rămâne în Dumnezeu înseamnă a rămâne una cu Dumnezeu. Iisus însuși a spus, eu și Tatăl una suntem. Asta înseamnă o conștiință, asta înseamnă ca noi să rămânem acea conștiință, aceeași conștiință manifestată și individualizată în mii și miliarde de forme. Dacă am fost deja binecuvântați cu chemarea la trezire, dacă deja sufletul a răspuns la această chemare la trezire și deja am trecut prin toate acele perioade, toate acele etape, a venit momentul să rămânem treziți atât cât putem. Și de ce spun asta? Pentru că am văzut, am conștientizat, am trăit aceste oscilații care se vor prezenta, bineînțeles, pentru o lungă vreme, până când nu va mai fi nevoie să oscilăm. Oscilațiile acestea între dimensiunea timpului trecut și a viitorului, care știm nu sunt reale, aceste oscilații la un moment dat vor dispărea. Dar ele apar la început,
atunci când deschidem doar un ochișor, când suntem în acea etapă a trezirii, se oscilează foarte mult. 2 pași înainte, 10 înapoi, nu-i nimic, mergem înainte, avem etape de flux și reflux spiritual. Însuși Hristos vorbește despre asta în scrisorile sale. Vă îndemn să ascultați varianta audiobook a scrisorilor lui Hristos, traduse și urcate pe platforma YouTube de către Valentina de Ametist. Le găsiți pe canalul său YouTube la scrisorile lui Hristos. Pe mine personal m-au ajutat foarte mult să rămân ancorată în prezența conștientă. Cu acestea fiind spuse, aceste perioade de oscilații de flux și reflux au rostul lor, astfel încât să ne arate unde anume, în care area vieții noastre oscilăm din punct de vedere spiritual. Dar, la un moment dat, inițiatul în spiritualitate, care rămâne constant cu atenția în interior, va reuși să transcendă pur și simplu aceste oscilații și să rămână constant în frecvența Eu Sunt, să rămână în Dumnezeu. Acesta este modul de a trăi al călugărilor. Acesta este modul de a trăi al yoghinilor. Acesta este modul de a trăi a celui care a fost iluminat de către conștiința lui Dumnezeu. A fi prezent și a fi conștient că ești prezent înseamnă a fi iluminat de propria prezență conștientă. Pentru că conștiința dumnezeiască este luminoasă. Așadar, la început se oscilează, dar dacă ne ancorăm la prezența conștientă prin diferite modalități pe care urmează să vi le enumăr, atunci va fi mult mai ușor să rămânem constant în prezența conștientă și să nu mai oscilăm decât doar atunci când suntem puși sub test. La asta aspirăm cu toții, la realizarea spirituală, la realizarea Sinelui Suprem, care rămâne always liniștit, pacific, neutru, imperturbabil. La asta aspirăm cu toții, să rămânem în pace în mijlocul haosului. A fi conștient constant este acea dimensiune în care rămânem în pace, indiferent de haosul din jurul nostru, pentru că nu ne mai identificăm cu ceea ce se întâmplă în exterior, pentru că atenția este constant în interior, iar acel substrat de liniște conștientă va purifica rezidurile tentațiilor de a ne identifica, pentru că atunci când nu suntem prezenți, suntem catapultați în dimensiuni precum trecutul și viitorul, care în momentul prezent pot fi dizolvate. Aceste două dimensiuni, ele sunt dizolvate în momentul prezent, neutralizate pur și simplu în momentul prezent. Și am văzut asta, am trăit asta în toate experiențele meditative de zi cu zi în acești 2 ani. Este posibil să trăim o viață conștientă chiar și în afara meditațiilor standard. Cei care vin acum pe această cale a trezirii, și veți vedea că vor exista treziri în masă, pentru că noile coduri de conștiință pătrund în ADN-ul umanilor și îi zdruncină ușor, ușor, astfel încât să îi dezintegreze în bucăți și să îi readucă în uniune cu Spiritul lui Dumnezeu. De aceea, ceea ce este important de știut este că poți medita, poți fi conștient în liniște în meditație și poți duce acea frecvență Eu Sunt în care vibrezi în timpul meditației, o poți duce
și în afara meditației standard în viața de zi cu zi, rămânând conștient și cu atenția în interior. A rămâne în Dumnezeu înseamnă să rămâi cu atenția în interior. Primul factor care ne poate ajuta să rămânem cu atenția în interior atât cât putem, bineînțeles ne dorim cât mai mult posibil, este meditația zilnică. Primul factor și cel mai important, disciplina meditativă zilnică. 5-10 minute pe zi pot fi suficiente. Pentru că în momentul în care intri în acea dimensiune de liniște, liniștea însăși îți purifică sfera mentală. Te ajută să rămâi constant în poziția de observator, așa cum am spus înainte, astfel încât să-ți observi propriile gânduri, fără a mai crede în ele, fără a te împleti cu ele, fără a le urmări, fără a te identifica cu acele gânduri. Mintea neobservată este ego-ul. Mintea observată este o minte disciplinată care vine în ecuanimitate și înțelege impermanența a ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Meditația este sacrul graal al inițiatului în spiritualitate. Este rădăcina principală, este firul principal care menține contactul cu sursa. 2. Împământarea. Nu reușești în fiecare zi, atât cât poți, de 2-3 ori pe săptămână, ieși în natură, respiră lângă un copac, împământează-te lângă un copac, vizualizezi deasupra capului o lumină care te pătrunde, intră din meridianul coroanei și trece prin tine, te traversează și iese prin picioarele tale ca niște rădăcini care se împământează și traversează straturi de pământ pentru a te ajuta să te împământezi în magnetismul, în forța magnetică a mamei pământ, care te va recalibra, îți va încărca bateriile și te va aduce din nou în prezența conștientă. Celulele tale vor fi oxigenate, sângele tău va fi oxigenat, organele tale îți vor mulțumi cu sănătate în momentul în care tu faci o disciplină din a te plimba în natură conștient, să mergi conștient, să onorezi pământul cu fiecare pas conștient. Înseamnă să rămâi în Dumnezeu, pentru că pășești pe creația Lui. De aceea, ieși în natură, împământează-te, respiră, întinde-te pe iarbă, chiar și când e frig, 2-3 minute, respiră acolo. Și vei simți o diferență. Sistemul tău nervos are nevoie periodic de o reglare, de o calmare. Glanda ta pineală are nevoie de reactivare și de calcifiere. Are nevoie de o gură de aer proaspăt, conștient, astfel încât să revii în momentul prezent. 3. Momentele cu tine de respirație, pur și simplu respiri, respir, aduc spirit în corp, inspir, aduc prana în corp și expir, mă eliberez de toate tensiunile. 3 minute, 5 minute de breath work pe zi, să inspiri și să expiri conștient. Inspiri pe nas, expiri pe gură. 5-10 minute, 3 minute, 7 minute, atât cât poți. Aceste 3 practici, dacă făcute zilnic sau în baza timpului tău, te vor ajuta să te ancorezi și să rămâi în Dumnezeu în mijlocul haosului. Haosul poate fi prea multe responsabilități, prea multe sarcini zi de zi, prea mult stres, anxietate, familie, job,
relații. Haideți să punem în cont și tot ceea ce se întâmplă în conștiința colectivă. Empaticii sunt cei care suferă cel mai mult și absorb foarte mult din tot ceea ce se întâmplă la nivel de egregor în conștiința colectivă. De aceea, meditația ne ajută să rămânem conștienți, să rămânem în Dumnezeu. Împământarea te ajută, mă ajută, ne ajută să rămânem în Dumnezeu, să rămânem în prezent, să rămânem în eu sunt. Exercițiile de respirație ne ajută să eliberăm tot ce înseamnă tensiune, toxicitate, stres și să facem spațiu în interior astfel încât noile coduri de conștiință să poată pătrunde în ADN-ul nostru. Acestea au fost uneltele pe care eu le-am folosit și care m-au ajutat să rămân cât mai conștientă și cât mai ancorată în prezența lui Dumnezeu. Și asta a făcut diferența, repet, în toate momentele dificile, pentru că le-am traversat cu o facilitate majoră, pentru că am reușit într-un final să văd cât este de importantă atenția în interior, prezența conștientă și odihna în pacea lui Dumnezeu. Acesta este mesajul meu pentru voi astăzi și în fiecare zi. A rămâne în Dumnezeu înseamnă să ieși din dualitate. Să te întorci la unu, nu doar conceptual, ci și prin experiența ta, astfel încât experiența ta să devină adevărul tău și să poți spune: rămân în Dumnezeu. Pentru că odată ce ai gustat din pacea lăuntrică a lui Dumnezeu care există deja în tine, nu vei mai fi același. Vă doresc tuturor o călătorie magică înspre sine, un an plin de belșug în inimă. Belșugul în inimă este prezența lui Dumnezeu în fiecare secundă și cu fiecare inspirație și expirație. Să facem o comoară din aceste informații, transformându-le în practică zilnică. Mulțumesc tuturor pentru timpul vostru. Dacă ați luat valoare din acest material, vă rog să-mi lăsați un like și eventual un comentariu. Și de ce nu, solicitări pentru viitoarele materiale. Să rămânem în Dumnezeu.